Că bărbetul sunt buni. Mulțumesc, Marin. De unde ești? De departe sunt. Bună, bună, ești la Unești? Da, Andreea. Aș face cu tine ce păcatele pe bani. Interzis minorii, nu suportiți pe ani. Înghit în sec atunci când dezmuși buzele. Bună seara, bună, bună. Te pup, te pup. Nu mă interesează ce a vorbit, nu mă interesează viața lui, nu sunt curioasă. Terminați. El să facă ce vrea cu spatele lui și gata. Cum eu ignor subiectul, să ignore și el. Aoleu. Te pup, Liana. Bună, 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 te ador mult, te pup, Poliana. Cea mai puternică femeie, te pup, Cosmina, mulțumesc. Bună, Rafaela. Pe devenit să nu te recunoaște. Eram simplă și înainte, te pup, Ioana. Te prințesă, mulțumesc. Nu, Delia, nu există așa ceva. Că m-am îndrăgostit de tine. Nimic, Alexandra. Nu mi-am făcut acest baby hair și nici nu mi l-aș fi făcut. L-am natural. Eu m-aș fi bucurat să fie părul ăsta normal. Nu există cale din păcare. Noi nici măcar nu vorbim. Cum să mă întrebați din păcare dacă noi nici nu vorbim de zile bune? Nu mă bani de seama. Bă, da, Vlad, te-am salutat, ești Barbie astăzi, te pup, Alina. Haideți cu microfoane, totuși. Nu e vorba de iubire. De importanță. Nu, da. Și el de ce mai e bărbat? De când am plecat la Bacău. N-am mai vorbit. Nu știu eu. Te pup, Nicoleta, Vica, te pup. Da, exact. Vica, te pup. Cea mai frumoasă. Mulțumesc, mulțumesc. Nu servusei, mă bună.